Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod de Free Fire. Astăzi, știți și din titlu, da, o să-l cumpărăm pe Hayato cu 8000 de bănuți. Trecem aici la caracter, deja am și hainele, totul pentru el. Nu hainele lui normale, dar o să-l fac șmecher. Și da, nu uitați să apăsați butonul de like pentru Hayato. Unde? Alo? Aoleu, uite-l. Bun. O să dăm aici la opțiuni. Și da, o să sper să ne trebuiască bănuții ăștia, să nu ne trebuie rocoin. Că apoi chiar că mor. Hayato, vino la mine. Vino la mine, tati. Pentru prima dată îl am pe Hayato. Hai. Să-l și îmbrăcăm așa. Am eu îmbrăcămintea că am mai avut îmbrăcămintea pe alt. Așa. Oclioși. Pantalonii sunt normal. Papuci. Gata. Forță. Forță mondială. Și uite, așa îl avem pe Hayato. Haideți să dăm și noi un meci cu el și da, am ajuns și eu până în platinum. Puteți vedea aici că am ajuns în platinum. O grămadă m-am chinuit. De vai, mama mea. Uitați, platinum 1, da, nici că mai fac eu alt. E prea de tot. Trebuie să joci pro. Să fie aici câștigat. Băgăm un clash schivat cu Hayato. Să vedem, nu putem să-i dăm cumva upgrade sau ceva să-l putem face măcar de level 3. Sper să am dacă e. Dam. Da. Forță. Băi, pentru prima oară e bun. E Hayato. Nu știu, spuneți-mi care trebuie să-l cumpăr, ăla care sparge sticla de bere sau Hayato. Spuneți-mi în comentarii jos. Follow pe Instagram la Flavius Hărșan și abonare și like. Doar atâta vreau de la voi. Că share nu mai vreau eu, că n-are de ce. Lăsați share-urile, doar un like și o abonare. M-ați ajutat foarte mult. Vedeți că bag episoade bombă, forțichi bombichi. Și da, vedeți, apreciați seria de Free Fire, văd. În primele 50 de secunde deja am avut un like la celălalt episod. Ne bagă și pe noi. Și da, am încercat să filmez și cu mai multe feluri de înregistratoare, dar orderului la forță. Ce? What the fuck? Iată-l pe Hayato cum umblă el. Asta nu mi se miște foarte tare lag. Mi se încarcă și mie textura. Nice. Dă-i bă pe ăla așa, mă. Da, e un pic lăguț. Alo. Așa. Am și pe pisicuță, pe junior. Bă, contul ăsta de Free Fire
de l-aș pierde, cred că nu m-aș mai juca niciodată Free Fire. Dar nu contează, sunt conectat cu Facebook-ul și da. N-am nicio problemă. Și o să-mi fac și un Facebook cu care vorbesc cu abonații. Da. Salut! Ce facem, frate? Alo. Chiar și pe aloc. Dacă l-aș putea cumpăra cu bănuți, aș aduna și aș cumpăra. Aloc e cel mai tare caracter, bro. Să-i dau revive și lui ăsta. Revive și lui ăsta. Pe care ești, bă, acolo? Direct headshot. Am setările puse sus. Setările de headshot. Că de nu... nu eram eu atât de bazat, n-ai frică. N-aveți frică. Dau așa. Poc. Haideți. Mie nu mi-e frică să mă duc, să mă bat. Că știu să mă rog foarte tare. Dați, de exemplu, acum pe mine nu mă mai vede nimic. Să-mi scot scutul. Petul. Bă, dar are și ăsta față șmecheră, bă. Păi n-am văzut pe unul acolo sus când am sărit odată direct cap i-am dat. Nice. Haide, bă. Vino încă. Nu trebuie să mă duc, că băieții mei lucră cât China. Nice. Deci dacă vă întrebați că de ce fac așa, mă cred în Fortnite. Serios acum, mă cred în Fortnite. Nice, bă. Ce, mă? Puuu. Bă, sniper, e bun. Dar eu pe niciunul n-am omorât până acum. Și cam tristuț. Tristuț. Nu-i problemă de al voi. Unde-și... Alo. What? Ăsta era... Nu mai înțeleg nimic. Ăsta era lângă mine și eu efectiv am trecut de el. Vă rog, am de glual. Nici n-am 13 glual. Nu? Eu nu fac canal la alt episod. Cu 20 glual. Dar n-am cum să pierd, bro. Am la platinum 1. Numai atât cu ăștia cu care sunt la bronz, dar de-aia mie e mai ușor. Că de știu că n-am ajuns eu de prost în platinum. Uite, asta nu-mi place la băieți, că se duc dintr-o dată, dau oraș și mor toți. Mă duc și eu oraș pe ei. Dă-i cu ăla, range-ul mare. Care-i, bă? Cap. Numai că nu e ăla mă jos. Ce, bă, deja băia? Nice, bă.